Haide, hai la mami. Uite ce mingiuțe frumoase ai aici. Sus fundicul și hai să mergem. Așa, bravo. Bravo, Mara. Bravo, mami. Haide. Acum iară te joci acolo unde nu-i voie. Mara. Nu. Nu-i voie. Mara. Mara, nu pune mânuța. Eu voi să scoatem din priză. Bravo. Bravo, mami. Haide mai aproape. Uite aici ai mingiuța. Mingiuța de la Anca, uite. Sau de la prietenul tău, Alex. Uite. Vezi ce faină mingiuța aia. Da, ridică-te în fundel, așa, ca să poți să te joci cu ea mai bine. Mara, nu scoate din priză. Mara, Mara. Hai că vine mami să te ajute un pic. Haide, să vină mami. Acum descoperi camera. Să explorăm camera. Și sub covor. Acum ai ajuns în colțul ăla și nu te mai poți mișca în spate. Trebuie să vii încoace. Te-ai blocat acolo. Na, vină mami să te ajute, gata.